Procedeul doctorului Bates. Vederea proastă și în special miopia este unul dintre exemplele elocvente pentru faptul că spiritul și corpul se influențează reciproc. Miopia se instalează deseori la vârsta la care apar primele emoții legate de școala primară, deci cam pe la vârsta de 7 ani. Alte momente, să zicem, periculoase sunt trecerea de la liceu la universitate și începutul armatei. Copilul care suferă de mic de miopie este de cele mai multe ori foarte introvertit, se teme de lumea înconjurătoare, nu este prea dotat pentru sport și ține totul închis în el. Citește de regulă cu multă plăcere pentru că în felul acesta se poate retrage într-o lume fantastică. Copilul care suferă de miopie este cu adevărat miop în relațiile sale cu ceilalți. Are aversiune față de evenimentele imprevizibile și, în general, nu este foarte vioi, deși, din punct de vedere intelectual, este înzestrat. Adulții miopi sunt foarte des egocentrici. Sunt oameni plini de tensiuni interioare și temători din fire, care de multe ori suferă de forme ușoare de ipohondrie. Se simt bine în mediul lor cunoscut și au rareori inițiativă proprie. Medicina clasică oferă celor care suferă de miopie o cârjă cu care să se ajute. Ochelarii sunt, de fapt, o cârjă, căci nu îmbunătățesc vederea miopilor. Dimpotrivă, ochii acestora se obișnuiesc repede cu acest ajutor extern foarte comod, care însă înrăutățește vederea la distanță. Din acest motiv, miopia se accentuează frecvent până la o anumită vârstă. La începutul acestui secol trăia la New York un oculist cu numele de Dr. Bates. Acesta a ajuns la concluzia că într-adevăr se poate face ceva împotriva miopiei, și anume o serie considerabilă de exerciții pentru mușchi oculari, exerciții de coordonare, relaxare, precum și exerciții de învățare a pacientului să privească central cu ambii ochi. Discipolii săi au devenit curând conștienți de faptul că miopia are un corespondent la nivelul spiritului, lucru tot atât de important sau poate chiar mai important decât exercițiile de încordare și relaxare ale musculaturii oculare. În acest sens, ei au elaborat o serie de exerciții de relaxare orientate spiritual, astfel încât crisparea miopului să dispară. Pacientul era învățat să privească realitatea în față. Exerciții de relaxare, descoperirea sinelui propriu și propria realizare în viață sunt deci foarte importante. De curând, în Flandra, doi opticieni, John Hout și Guy Inigels, au înființat, după terminarea studiilor lor în Statele Unite, un centru de terapie vizuală, care are următoarea adresă: Bacchus Lan, 19 2600 Barkham. Aici se încearcă vindecarea oamenilor care suferă de diferite deficiențe oculare, printre care și de miopie. Cu cât pacientul este mai tânăr, cu atât este mai ușor de vindecat, căci exercițiile pot fi făcute și în joacă. Cei doi opticieni îngrijesc pacientul în totalitatea lui, fără însă să piardă din vedere aspectul spiritual. Ochelarii sunt o cârjă, iar vederea deficitară semnifică de asemenea și o sănătate psihică proastă, ceea ce este un semn rău, și în această privință se poate face ceva pentru sănătatea oamenilor. Aici se încheie contribuția prietenului meu. Corpul uman este structurat în felul următor. Capul, polul gândirii, se află în partea de sus, în timp ce polul vieții, alcătuit din sistemul de reproducere și sistemul digestiv, este situat în partea de jos. În majoritatea țărilor regăsim într-un cadru mai mare același raport. Spre exemplu, în Olanda, Universitatea din Leiden, partea serioasă a țării se află în nord, în schimb în sud, la polul vieții, au loc sărbătorile carnavalești entuziaste. În nordul Franței este amplasată industria, în timp ce în sud voluptatea vieții stă pe primul plan. S-ar putea crede că această împărțire e făcută pe criterii climatice și că în sud, din cauza temperaturii ridicate, nu se poate lucra.
Că lucrurile nu stau tocmai așa ne arată bunăoară Italia, care industria este tot în nord, amplasată, însă nordul Italiei este mult mai la sud decât cel al Franței. America de Nord, America de Sud sunt organizate din punct de vedere economic după aceleași legități, pentru că toate se trag din aceeași obârșie. Interacțiunile sunt omniprezente. Acum câteva zile, o asistentă medicală observă că la lună plină maternitatea unui mare spital din Amsterdam lucra cu un personal considerabil sporit spre a face față creșterii drastice a numărului de nașteri. Forța magnetică a lunii atrage toate lichidele, atât apa cât și sângele. Luna plină are mare putere pentru că reflectă soarele. Prin forța de care dispune, poate atrage copilul din uterul matern. Nașterile la luna nouă sunt, dimpotrivă, foarte problematice. Mările din emisfera nordică sunt supuse și ele forței de atracție a lunii, care se manifestă prin flux și reflux. Știința recunoaște acest tip de energie, dar nu o poate măsura. Luna simbolizează afectul, lumea sufletească. Urmăriți odată cu atenție oamenii din jurul vostru născuți în zodia racului, scorpionului sau peștilor. Acești oameni au probleme legate de afectivitate, mai ales atunci când luna este prost aspectată în horoscopul lor sau pe harta cerului printr-o planetă care se găsește într-un quadrat, adică la 90 de grade sau în opoziție la 180 de grade. Puținii fermieri care mai știu câte ceva despre aceste influențe astrale vor lua întotdeauna în calcul forța de atracție a lunii atunci când își însămânțează ogoarele. Legumele care își dezvoltă fructele sub pământ, ca de exemplu cele cu tuberculi, trebuie plantate neapărat înainte de lună plină. După câteva zile, puterea lunii scade, iar sevele plantelor se retrag spre rădăcină pentru ca acestea să se poată dezvolta pe deplin. Dacă se procedează altminteri, planta va face niște frunze superbe, dar nu va avea aproape deloc tuberculi. De aceea vânzătoarele de ierburi recoltau pe vremuri la lună plină sau la lună nouă, după cum aveau nevoie de flori, rădăcini sau buruieni. Toată această înțelepciune bătrânească, această cunoaștere și mai ales înțelegerea naturii, din care cea mai mare parte s-a pierdut, revine treptat în conștiința noastră. Dacă ți-ai găsi un punct de reper, începi să observi de îndată felul în care aceste legături se regăsesc peste tot în mediul nostru înconjurător, la rândul o oglindă a tot ceea ce se petrece în sufletul nostru. Pe drept se afirmă, spune-mi cu cine te împrietenești, ca să-ți spun cine ești. Câmpul fiecărui om este imaginea reflectată a ceea ce se petrece în interiorul tău. Chiar și greșelile cuiva se regăsesc în oamenii din jurul său. În psihologie, aceasta se numește proiecție. Primești înapoi ceea ce emiți. Dacă ai permanent conflicte cu cineva care treptat începe să te plictisească, înseamnă că lucrurile care te deranjează sunt de fapt înrădăcinate chiar în tine. Vibrațiile emise de oamenii din jurul nostru sunt în mod evident percepute de noi. Prin urmare, trebuie să lucrăm mai întâi cu propria noastră personalitate. Vom constata, în scurt timp, că nu mai suntem deranjați de insuficiențele și de modul de comportare egoist al celorlalți, pentru că aceste defecte nu vor mai găsi în noi un teren care să le alimenteze. Un exemplu amuzant, menit să ilustreze cele de mai sus, este oferit de următoarea întâmplare petrecută în timpul unei sărbători. La o masă s-a servit o prăjitură foarte apetisantă cu prune. Feliile erau foarte neregulat tăiate, în așa fel încât pe platou erau bucăți neobișnuit de mari și altele foarte mici. Unul dintre oaspeți și-a luat bucata cea mai mare, încercând să mascheze acest lucru pe cât posibil. Vecinul meu din stânga, care, fiind ultimul la rând, nu primise încă nicio felie, a oftat de ușurare. Nu dorea să mănânce din prăjitura respectivă și se temea să nu îi se nimerească tocmai lui bucata cea mare. Vecinul din dreapta mi-a șoptit la ureche o remarcă veninoasă. Ai văzut ce egoist este? S-a repezit, a furisit-o la să ia bucata cea mai mare.
fără să țină socoteală de ceilalți. Era clar ca lumina zilei că vecinul meu din dreapta se simțise călcat pe coadă. Amorul său propriu fusese rănit, pentru că el însuși voia să ia bucata cea mare, altfel nu l-ar fi deranjat întâmplarea. Vecinul meu din stânga era ușurat, pentru că, în acest fel, egoismul potențial nu fusese provocat. Se prea poate să fi înregistrat și el comportamentul lacom al celuilalt, care însă nu l-a afectat câtuși de puțin. Se impune, deci, să conchidem că putem schimba anumite lucruri negative din jurul nostru dacă lucrăm cu noi înșine. Astfel, lucrurile care ne deranjează vor dispărea de la sine, precum zăpada la soare. Toate se reîntorc la noi, așa cum le-am împărtășit mediului nostru înconjurător. Dacă sufletul și corpul ne sunt curate, vedem doar lucrurile pure, ceea ce ne fortifică. Inutilitatea se retrage din fața noastră. Nefericirea devine un mijloc de dezvoltare spirituală pe care se cuvine să punem mâna cu recunoștință spre a ne apropia de desăvârșirea spirituală. Astfel încetăm să mai fim victimele destinului. Dimpotrivă, ne putem lua soarta în propriile noastre mâini, luptându-ne pentru a ne atinge țelul final. Această unitate dintre noi și esența cosmică și dominarea acesteia se regăsesc admirabil descrise în cartea lui Spalding, Maestrii Extremului Orient. Autorul înfățișează conviețuirea de câțiva ani de zile a câtorva specialiști americani cu acești învățători. Lucrurile pe care ei le-au văzut și le-au învățat au fost cu grijă notate și analizate. Câte ceva despre energie. Cunoaștem doar câteva din formele de energie existente. Pe unele le putem chiar descrie, dar originea lor adevărată și puterea lor de acțiune rămân în continuare un semn de întrebare pentru știința care se ocupă de materie. Dacă e vorba de originea energiei, ajungem la numele unor oameni de știință contemporani, precum Boronovski sau Einstein, care au avut curajul să declare că, cu cât descoperă mai multe lucruri, cu atât apar mai multe necunoscute, atunci când ei se ocupă exclusiv de materie. Dar Kozyrev, un cercetător rus, a izbutit să măsoare densitatea timpului. El numește timp energia universală existentă pe Pământ. Există câteva tipuri de energie cărora li s-a atribuit o denumire în limbajul curent. Nimeni însă nu le poate explica originea, esența sau puterea de acțiune. Vorbim, spre exemplu, de forța iubirii. Nimeni nu poate să-i conteste existența. Cu ajutorul ei, oamenii ajung la rezultate incredibile. Absența ei distruge însă ființa umană. Care este substanța acestei energii? Vorbim despre forța vitaminelor. A măsurat sau a văzut cineva vreodată această forță? Ce este această forță a vitaminelor? Ce este, de fapt, o vitamină? Una dintre forțele cele mai extraordinare este, fără îndoială, aceea care există într-un sâmbure. V-ați gândit vreodată cât de mare este puterea unei semințe în raport cu dimensiunile ei reduse? Cum este posibil ca aceasta să pornească din pământ, să înlăture pietrele întâlnite în cale pentru a ieși la lumină sau a-și croi drum prin asfalt? Se spune că ar fi existat o civilizație care a izbutit să transforme această energie în așa fel încât a putut să o folosească pentru nevoile sale curente. Aici se ridică o întrebare fundamentală legată de acele construcții colosale ale vechilor civilizații. Pe unele dintre ele nu le-am putea imita astăzi cu toată tehnica avansată de care dispunem. Spre exemplu, atunci când s-a construit barajul de la Asuan, s-a încercat demontarea unor construcții aflate în apropiere și mutarea lor. Nu s-a reușit însă să se transporte blocurile de piatră de 200 de tone. Au trebuit tăiate în bucăți ca să poată fi mutate. Cum au izbutit atunci așa numitele culturi primitive să construiască, utilizând asemenea blocuri de piatră? Greșeala de gândire
probabil o facem este următoarea. Ne agățăm de teoria evoluției. Toate documentele din antichitate de care dispunem și care nu se potrivesc concepțiilor noastre, așa zis, evoluate, sunt date la o parte, fără să li se acorde nici cea mai mică atenție. Nu ne putem imagina că alte civilizații au avut un grad de dezvoltare superior nouă, nici măcar într-un anumit domeniu, cum ar fi, spre exemplu, în cazul de față, acela al construcțiilor. De aceea este și atât de dificil pentru unii să găsească explicații satisfăcătoare. Inginerul danez Tons Bruns a renunțat la prejudecățile sale ca să poată examina aceste lucrări în chipul cel mai firesc cu putință. A fost surprins de faptul că în interiorul piramidelor este atât de întuneric și că nicăieri nu s-au putut depista urme de făclii sau de lumânări care să fi servit la iluminat. Cercetând apoi relieful templelor din Dendera, a descoperit o imagine care părea să fie copia exactă a unui bec cu izolatori. Este evident că niciun egiptolog de dinainte de 1872, anul inventării becului, nu a înțeles aceste desene. Ei nu au dat probabil nicio explicație obiectului cu pricina sau dacă au dat-o, ea s-a potrivit cu schema cercetării respective. Același Tons Bruns a găsit acum câțiva ani la Muzeul Național din Cairo, într-o cameră plină cu obiecte neidentificate, citește care nu intră în schemă, adică, un fel de sipet mic care, spre surprinderea lui, funcționa ca o baterie. Entuziasmat de această baterie veche de mii de ani, l-a căutat pe cel mai de seamă specialist al muzeului. Vizibil amuzat, acesta a explicat că era cu neputință să fie o baterie, în ciuda formei sale asemănătoare, pentru că pe vremea când obiectul fusese construit, nu exista electricitate. Este evident că acest istoric este victima strictei sale specializări, că la altfel ar fi știut poate că înscrierea indiană sacră Kumbadabhava Agastayamuni, redactată cu 5.000 de ani înainte de Hristos, se face o descriere detaliată a unui aparat numit Mitra, un aparat care este fără îndoială un acumulator pentru producerea luminii. În text se și menționează, chiar dacă se unesc mai multe fire, aparatul produce o lumină neobișnuit de clară. Teologii cărora această scriere le este familiară nu acordă atenție acestui amănunt, iar istoricii și arheologii nu se ocupă de obicei de asemenea texte sacre. Și așa, datorită acestui profesionalism riguros al oamenilor de știință, ia naștere un scurt circuit prin care se pierd date importante. Informațiile există și așteaptă doar ca cineva să-și utilizeze intuiția și rațiunea pentru a pune în legătură feluriți factori și care, în plus, este gata să-și riște reputația oferind teorii care nu corespund imaginii general acceptate. Timpurile se schimbă și ceea ce până ieri era o teorie de nezruncinat începe să fie astăzi în era noastră acvatică contestată. Noi teorii își cresc drum și își găsesc audiențe corespunzătoare. Doar că uneori lucrurile sunt așezate cu capul în jos. Înainte, știința și cunoașterea constituiau privilegiul unui grup de inițiați care le lăsau să picure de sus în jos. Astăzi se întâmplă adesea ca cineva să descopere ceva pe cale intuitivă și apoi să-l facă imediat public prin intermediul cărților sau prin mass media. Așa s-a întâmplat și cu energia piramidei. Datorită diferitelor articole apărute în presă, mii de oameni au început să experimenteze. De-abia când lucrurile vor începe să ia proporții considerabile, se vor hotărâ și câțiva profesori mai receptivi să facă unele experimente, ferindu-se însă totodată de a nu-și periclita reputația. Astfel de lucruri se întâmplă de obicei în domeniul așa numitelor științe auxiliare. Fiecare a făcut măcar o dată o experiență telepatică, de genul te gândești la cineva pe care nu l-ai mai văzut de luni de zile și deodată persoana respectivă îți dă un telefon sau sună la ușă.
Telepatia este în Europa Occidentală un fenomen general recunoscut. Știu chiar și o universitate care se ocupă de acest fenomen important. În țările din spatele cortinei de fier se lucrează de ani de zile la nivel universitar cu această formă de energie pentru a-i se testa posibilitățile. Același lucru este valabil și pentru telechinezie și alte asemenea forțe. Și în Statele Unite se încearcă de aproximativ 20 de ani să se recupereze din ce în ce mai rapid timpul pierdut la acest capitol. În prezent se descoperă noi forme de energie, până acum necunoscute, ale căror proporții sunt uneori colosale. Laureatul Premiului Nobel pe anul 1936, Victor Francis Hess, a descoperit în timpul unei experiențe de laborator cu baloane gonflabile că în spațiul aerian există radiații de protoni, precum și nuclee ușoare de atomi cu o încărcătură foarte ridicată. Mai târziu, această energie a fost numită ultraradiație. Astrofizicianul Hoyle spunea în această ordine de idei: energiile nucleare ale armelor atomice sunt comparativ cu forțele cosmice doar simple cartușe. Totuși, nu știm cum iau naștere aceste forțe. În momentul de față se fac cercetări intensive cu această formă de energie. Wilhelm Reich s-a ocupat ca medic și psihanalist de aceste forme de energie. Descoperirile sale au fost atât de spectaculoase încât s-au lovit de neîncrederea colegilor săi. Rezultatele sale nu se încadrau în schemele curente, în așa fel încât întreaga afacere a fost literalmente boicotată. Reich a numit această formă de energie orgon. Orgonul este prezent în spațiul înconjurător, asemenea altor tipuri de energie, cum ar fi timpul sau lumina. Reich a descoperit un procedeu prin care se poate demonstra pe cale vizuală existența acestui tip de energie, și anume la microscop, sau folosim metoda măsurării la cald. Energia orgonului poate fi utilizată și în medicină. Cea mai spectaculoasă experiență întreprisă cu acest tip de energie a fost încercarea de a provoca ploaia cu ajutorul ei în timpul unei perioade de secetă. La începutul anului 1950, New Yorkul a fost bântuit de un val de secetă, iar potrivit opiniei diferitelor institute de meteorologie, nu existau perspective de ploaie. Helmut Hoffmann descrie toate acestea într-unul din articolele sale. La câteva sute de kilometri departare de oraș a fost conectat aparatul Cloudbuster, generator de energie. La câteva ore după declanșarea experimentului, s-a telefonat de la New York și s-a comunicat că de ani de zile nu se mai produsese o spargere de nori de asemenea amploare. Mai târziu s-au adus îmbunătățirea aparatului pentru reglarea cantității de ploaie. Astfel, precipitațiile puteau fi dozate și nuanțate de la burniță la ploaie torențială. De la energia orgon ajungem la bioenergie, câmpul magnetic al fiecărei ființe sau al fiecărui mineral. Chiar și emoțiile noastre, forța dragostei, forța sâmburelui, comparabilă cu prana, ceea ce se numește în yoga prana, e energia care susține viața, posedă un astfel de câmp magnetic. Reich a construit un acumulator, numit ORAC, în scopuri medicale. Profesorul Dr. Theodor Wolff descrie acest aparat ca fiind cea mai importantă descoperire a științei medicale. Medicii din lumea întreagă îl folosesc în tratarea rănilor supurante, a astmei, anghinei pectorale, arterosclerozei, precum și a cancerului. Dr. Simeon E. Trop relatează în legătură cu terapia cancerului următoarele. Orgonul are un efect pozitiv asupra organismului, calmează durerile, regenerează circulația sanguină și împiedică în același timp degenerarea celulelor din corp. Astfel, funcțiile organismului pot fi activate, creându-se premisele ideale pentru combaterea bolilor. Prin stimularea acestor funcții naturale ale organismului, este pus în mișcare întregul sistem imunitar. Aici ne reîntâlnim cu homeopatia,
și cu energia piramidei. Ca și V. Hahnemann, întemeitorul homeopatiei, care pornește de la o constituție de bază și de la deficiențele ei, și Wilhelm Reich crede că există o suferință tipică de fond a mecanismului vital autonom. Ea s-ar manifesta prin diferite forme, cum ar fi răceală, astm, exeme, tumorile, carcinoamele, alcoolismul cronic, etc. Drept urmare, este lipsit de sens să se lupte cu simptomele unei boli. Mai degrabă trebuie să se stimuleze elementul de bază, forța și dinamica vieții. Pornind de la acupunctura chineză, s-a dezvoltat între timp și un orgon acupunctor pe bază de raze. Aici totul se îndreaptă, după părerea mea, către un tot complex. Aceste metode de tratament, văzute în sine, sunt în bună parte o reflectare a adevărului. Energia cosmică, regeneratoare și dătătoare de viață există pretutindeni. Deja Hipocrate afirma în vremea sa: nu există altă autoritate mai mare decât faptele. Doar din aceste fapte se pot trage în cele din urmă concluzii. Wilhelm Reich pornește de la ipoteza că energia cosmică orgon este omniprezentă. Practica ne arată că prin acumularea acestei energii se pot activa funcțiile propriului nostru organism. Homeopatia eliberează această energie, potențând sau dinamizând forța plantei sau mineralelor și buruienilor. Mii de oameni sănătoși au experimentat acest tip de energie, iar rezultatele testelor au fost notate și publicate în Materia Medica. Prin acupunctură, această energie este canalizată către diferite părți ale corpului. Acumulatorul orgon acționează în același mod prin iradierea întregului corp. Având în vedere cele spuse mai sus, putem înțelege influența benefică a formei piramidale, care pare să funcționeze ca un acumulator de energie. Arhitecții care au elaborat planul de construcție al piramidelor știau toate acestea cu mii de ani în urmă.